Ulița copilăriei de Ionel Teodoreanu Narator Răzvan Buluș E o umilă și neștiută uliță de margine de târg. Nu răsfață ochiul cu mlădier de râu gătite în salturi de verdeață și nici nu ispitește pasul cu caldărâm sonor. E firavă și goală, numai pământ și pietre. Dau năvală celelalte ulițe, înghesuite una între alta cot la cot, să ajungă mai degrabă la ulița cea mare, cu pântec de piață, căreia îi duc larma grămădită pe tăvi de piatră. Ea e pustnică. A strâns piostă cerea aruncată de celelalte uliți și s-a dat la o parte de ele. Năzuia poate să iasă din târg, să se îndrume departe spre munți, să fie acolo o potecă prin brădet. Dar au părăsit-o puterile la marginea târgului și s-a lungit la pământ în dreptul bisericii și a câtorva căsuțe liniștite alături de căsuța bunicilor și a noastră Acolo a rămas. Odinioară, pe meleagurile acestea stăpânea un sat gospodar. Pe atunci, ulițele de astăzi erau ale pământului și se numeau Brazde. Și frățește, viețuiau rodind. În satul acela e o a târgului. În acele brazde e o a ulițelor, o uitate și nesocotite. Acum, ulițele înstrăinate de pământ s-au învrășbit. Se sfădesc între ele cât le lasă gura căruțelor și atrăsurilor și se hărțuiesc smulgându-și una alteia smocuri de colp cărunt. Ulița mea e pașnică, tăcută, rare ori o tulbură la târgului. Prin ea străbat carele cu boi venind de la țară. Convoiul tihnit e o rugăciune murmurată cu buzele ei și colbul care îl însoțește e un surs blajin. Ulițele de căpetenie ale târgului au slujitorii lor. Măturători care le piaptănă, stropitori care le spală, meșteri care le sulemenesc cu zmoală și asfalt. Ea se slujește singură, își toarnă apă de ploaie prin uluce, își potrivește părul cu vrăbii și chipul ei e firesc. Trufașe de numele lor, celelalte uliți au silit porțile caselor să li -l învețe și să li-l rostească statornic și porțile cu gur de tablă sau de lemn îl au în toată clipa pe buze. Ea a șoptit doar casei noastre numele ei. Ploile l-au șters, poarta l-a uitat și ea l-a uitat. E o umilă și neștiută uliță de margine de târg, când a venit pe lume fratele meu cel mic, ulița îl aștepta la poartă. El nu știa, era așa de mic. Căsuța lui de atunci era un legăn alb. Palmele mamei erau singura uliță prin care putea păși. Ochii mamei, singurele ferestre prin care putea privi. Pe atunci știa doar să scâncească și se numea scâncea voievod. A trecut vreme până când cu mâinile și cu picioarele a prins să meargă de-a prin molatica împărăția covorului. Acolo a hoinărit în voie întovărășia unui mielușel de lemn potcovit cu rotițe, bucălat și fumuriu la trup ca un strugur de lână. Îl purta prin lungile de țesături și parcă mai degrabă mielușelul era păstorul, căci el doar privea, iar copilașul păștea covorul mozolind. Acolo s-a rătăcit prin codrul picioarelor de scaune și de măsuțe, sălaș al urșilor, al lupilor, al tigrilor și al altor sălbăticiuni de pâslă sau carton. Acolo a privit cele din tâi păsări și a ascultat cele din tâi ciripiri, muștele cu băzăitul lor. Acolo s-a trudit zadarnic să treacă dealurile taburetelor sub care motanul își croia tunel. De câte ori coada motanului, fum alb, n-a încercat pornirea mâniei lui de floare. Acolo i s-au minunat ochii privind vântoasa pădure de aura flăcărilor din sobă potolindu-se, prefăcută în toamna rămie, moțăind scuturată în rodii de rubin, adormind cenușă. Copilăria, iscoditoare ca un copil în fața ușii care se ascunde după pomul de Crăciun, se înălța în trupul lui în vârful picioarelor. Creștea. Putea urni un scaunel, înhămându-și toată puterea prin brațe. Era întâiul având. Putea, urcându-se pe scaunel, să-și moaie degetul în gavanosul cu dulceața de pe măsuță, ca mai apoi, după ce și la subt el, să-l întindă și mamei. Era întâia dărnicie. Putea păși singur prin cerdac. Era întâia pribegie. În curând, pașii lui se căzniră prin o gradă. Ulița îl privea înduioșată pe sub poartă, făcându-i semne cu portița. Îl chema la ea. El nu putea să ajungă până acolo. Supărarea curcanului îl speria ca o furtună. Se înnoura curcanul în pene și îl fugea în cerdac. Purta rochiță pe atunci și se numea Puiuț. Straile băiețești îi fură întâia armură, chivăra de hârtie, întâia coroană, o vargă, întâiul sceptru și alungarea curcanului, întâia biruință. În chipul acesta ajunsese voievod al ogrăzii. Ograda era el, și îi se supuneau toți, căci colții duleului care îl însoțea supus erau pravilă, temeinică și temută. Asemenea tuturor voievozilor, a vrut să întreacă hotarele care îngrădeau puterea. Astfel a ajuns la portiță. Ulița, străjuind în prag, l-a oprit să-l întreacă. Era prea mare pentru a se mulțumi cu ograda, dar prea mic pentru a se încumeta pe uliță. Gata să plângă, s-a așezat pe prag. Fără să vrea, mâinile lui au cules pietricele de pe jos, risipindu-le, ciocnindu-le, ascultându-le. Erau șăgile șoptite lui de buzele uliței. Și el a uitat plânsul. Și-a râs și s-a jucat zile de rândul cu buna și bătrâna uliță. Era prietenul ei răsfățat. Ea îi făcea mingii minunate pe care doar le privea și săreau, vrăbii. Ea îi înălța zmei mititele, felurit colorate care zburau fără vânt și se cârmuiau fără de sfoară, fluturi. Ea îi dăruia mătănii de os întortocheat, care se înșirau singure, melci. Ea, mânuind mâini nevăzute, le juca umbrele prin văzduh ca pe un zid, ciori. Ea îi zugrăvea cu cridă pe acoperișurile caselor sate pentru păpuși, cu lubi. De Crăciun, ea îi aducea din cer la poarta casei pe darnicul moș Crăciun. De Paști, ea îi cânta cu glas tânguitor de clopot basmul creștin al deniilor, cu blândul făt frumos Isus și cu Dumnezeu în ochii ei de apă, copilul prețui cerul, jucăria lui de mai târziu. Era într-un început de aprilie, într-o dimineață ca acelea care împrejmuiesc pământul ca un nimvioriu, capul unui sfânt copil. Ulița se îmbrăcase cu soare, copilul ședea în brațele ei, îi râdeau ochii, îi ardeau buzele, îi zburda inima în piept ca un buratec pe iarbă. Ulița îl învățase să privească primăvara. Știa acum că primăvara e o duminică pământului, și că florile pomilor sunt drăgălașe ca surâsul unui copilaj din leagăn. Căzute de pe crengi, ele tot râd. Ulița avea și un felinar pripășit printre rarii ei copaci. În fiecare seară, un moșnegel ghebos venea șchiopătând până la felinar. Îi vorbea ceva la ureche, ocrotindu-și vorbele cu mâinile, și felinarul îi răspundea cu o lumină care dăinuia toată noaptea. Într-o zi, copilul care ședea de la prânz pe uliță, văzu pe moșnegel venind ca de obicei. Asemen moșnegelului venit pentru felinar venise și septembrie pentru copaci. Copilul îi știa numele, dar nu știa rostul. A doua zi felinarul era stins și copacii aprinși. Ochii copilului nu se dumereau. Chipzuia el: "O fi vorbit, oare moșnegelul și copacilor, dar de ce ard ziua?" Și ulița l-a învățat că toamna e o lumină blândă, aprinsă de copaci să fie candele de veghie pământului trudit. Papaie! Papaie!" Copilul îi zărise de departe punga de hârtie, pe care bunicul uitase să o ascundă din vreme, și o luase la goană înspre el. Era gata-gata să-i sară în brațe când se împiedică de o piatră și căzu. Bunicul, deschizând brațele să-l prindă, scăpă jos punga din mână. Copilul, cu obrajii colbăiți, cu ochii înlăcrimați, început să scâncească. Papaie! Mi-a ieșit un cucui!" Când se aplecă să-l ridice să-l mângâie, bunicul îl văzu râzând. Ulița îl împăcase, dăruindu-i cireșe risipite din punga adusă de bunic. Când l-au trimis părinții la învățătură, ulița l-a întovărășit până la colț. Mai mult nu putea. De acolo l-a privit o clipă și s-a întors spre casă lăsându-l singur. Pașii lui se sfiau pe celelalte ulițe. Ochii îi erau uluiți de învălmășală, urechile asurzite de larmă, sufletul înfricoșat. Și sufletul, fără să-i ceară în cuvințarea, s-a furișat acasă. Când s-a deșteptat din o de care fusese cuprins, Trupul îi înghețase pe o bancă, iar sufletul îi era departe, în brațele uliței. La școală își strânse prieteni mici ca și el și i-a la joacă pe ulița lui. Era așa de prielnică. De atunci, ulița se înavuți cu o droaie de copii, care de care mai golași, mai zdrențăroși, mai zburdalnici. Iar el, căpetenia lor, odras la uliței, urmând îndemnul ei, le îndruma joaca spre casa părintească, ferind-o de a se irosi pe ulițe străine. În fiecare zi, cozonacii și dulcețurile casei piereau în gurile flămânde, care năpădiseră o grada ca vrăbile. Mama și bunica erau măgulite văzând atâta voioșie în oastea odorului și o răsplăteau cu ce aveau mai bun în cămară. Acum, pe uliță râurea veselia gureșă ca un pârâu în matca lui și ulița o dăruia căsuței. Și nu râvnea nimic alt copilul decât ce avea, o casă cu părinți și cu bunici, o uliță cu joacă și cu jucării. Uneori numai pe înserate, când rămânea singur, ascultând șuierele trenurilor străpungând slăvile ca niște plopi sonori, îi pierea zburdălnicia. Atunci, uita de uliță, deși era alături de ea. Dorea ceva, nu știa ce. Copilăria lui creștea spre viață ca zborul unei ciocărlii spre soare. Îi sprăvise liceul. De mult nu mai ședea în brațele uliței, de mult nu se mai juca pe ea. Era mare, acum pășa pe uliță și atât. Trumeț. Dorul de pribegie zvâcnea în el ca avântul mării în pânzele unui insuflețit catarg, îngândurându-i ochii, bombănindu-i fruntea, fluturându i visurile, aplecându-i tinerețea spre viață. În mersul ei spre casa noastră, ulița nu mai avea tovarăș. Era o albie secată. Urma să plece în țară străină, să-și întregească mintea, să se călească. Dorul de pribegie îi se împlinea. Ești bărbat acum?" îi spuneau părinții. Tot copil ești, măi băiețelule," poftau bunicii. Era în ajunul plecării, lăsase pe mama să-i rânduiască lucrurile și ieșise afară să-și răcorească fruntea în largul vântului. Zburau cocorii goniți de toamnă, gonind. Cădeau frunzele prea grele de aur pentru istovul crengilor. Apunea soarele prea greu de lumină pentru creangazării. Îl purtau pași spre poartă. Ajuns acolo, își sprijini coatele de poartă, își cuprinse capul în palme. Era atâta povară în falnica bucurie care îi umplea sufletul, îi părea că palmele lui sprijineau un soare de asfințit și sufletul îi cânta de nădejdi ca cerul toamnei de cocori. Se însera. Prin fața lui, moșnegelul felinarului trecu descoperindu-se. Drum bun, cu conașule. Să te întorci cu bine! Surâse înduioșat moșnegelului. Să te găsesc moșnecul moșneculai! Se însera se de-a binele. Deodată se trezi față față cu bunicul, care se întorcea acasă. Nu l-auzise venind și tresării. Un scâncet scârțâitor, portița. Bunicul îl privi lung oftând. Pleci mâini mai băiețelule! Îi se strânse inima. Răsăritul lunii îl prinse tot la portiță. Se apropiau pași grăbiți. Era tata. Iarăși scâncetul scârțâitor. Tata intră, îl dezmierdă cu privirea și cu mâinile. Te duci acum, mai băiete! Ii se umeziră ochii. Rămase la portiță cu ochii înlăcrimați. Uitase de uliță și ea îi vorbise. Vezi? Toți vin spre casă, numai tu te duci. În lumina lunii, o pietricică zărită printr-o lacrimă sclipea ca o lacrimă și trupul lui fără să vrea se plecă și mâinile lui fără să vrea se opriră deasupra uliții, în locul unde odinioară abia ajungea creștetul copilului prea mic să se încumete pe uliță și sufletul lui dezmerdă prin noapte, jos, aproape de pământ, capul unui copil care plângea, copilăria lui. Plecase de mult, Bătrâna noastră bucătărea să vorbea la portiță cu bucătărea sa vecinilor. Dragul băiat, o plâns cu conița de bucurie când o primit scrisoarea cu portretul lui. Să vezi ce mândrețe de flăcou s-o făcut? Ulița asculta. Veni războiul, zile și zile de rândul, mașini ferecate, copite de cai, cântece și chiote, goarne și fanfare, răcnete și sudălmi, sfărâmară și pângăriră tihna uliții. Se scofulcea văzând cu ochii, ca un obraz bolnav, prăpădită, din credincioși de la Deni, din biserica uliții. Bucătărea sa noastră și cu moșne cu ragiul, mai zăboviră puțin în prag. Mamă Mario, ce vești mai aveți de la copil? Ei, moșneculai, l-o prins pacostea asta de război și-o intrat acolo la oaste. Ia ui. doamne, doamne, ce pustiu de gând l să se suie în mașinile cele care zboară pe sus. Sărăcuțul de el. Să-i ajute Dumnezeu, mamă Mario. Să-i ajute, moșneculai, ca marnic mai plânge cu conița. În lumina lunii, ulița se făcuse albă-albă. Pașii bătrânilor răsunară ca bătăi grele de inima amărâtă. Prin fereastra deschisă de la odaia părinților, se zărea capul mamei a plecat pe măsuță. Scria copilului. Desigur că, în aceeași clipă, copilul cu capul a plecat pe genunchi, scria mamei dintr-o cazarmă adormită sau de pe un câmp de luptă potolit. Prin noapte țârâiau greierii și ulița asculta în greerilor, greierilor ecoul plângător al celor două penițe atât de îndepărtate, scârțâind două doruri risipite în nemărginirea nopții. Puiau cuiburile pe sub streși. Un cer de primăvară plutea pe apele aurii ale văzduhului, atât de ușor că l-ai fi spulberat cu o suflare din adins. Vântul, dezmierdat de soare, se alinta cald fumegând de flori prin pomii albi. Bunicul așezat pe o bancă își ștergea ochii cu o mână tremurătoare. O vedenie îi înlăcrimase ochii copilului răsărind încercănați în sufletul lui, ca două zorele pe un zid năruit. Vestea se prăbuși în noi ca o ciocărlie fulgerată de soare. La fel pierise copilul, între străini. Ulița știa, căci peste puțin poarta ogrăzii s-a deschis larg, așa cum deschide bocetul o gură de om. Bunicul în coșciug își urma nepotul. Curând, cei rămași părăseam căsuța, Pugeam de acolo. Trecu vremea, trecu. și într-o zi eu, cel sortit să fiu cel de pe urmă din copiii de odinioară, m-am pomenit pe ulița părăsită să împărtășim împreună spovedanile unui trecut atât de scump nouă și n-am găsit-o. O viață întreagă o știusem de veche la poarta casei. Acum nu mai era. Plecase după morminte. Și în locul ei era o altă uliță, pe brațele căreia râdeau alți copii. Oameni buni, dacă vă place povestea, dați un like și un share. Și dacă vreți să ascultați mai multe, abonați-vă la canalul meu, ca să fiți primii care află când le postez. Vă mulțumesc!